Vă salut, dragi prieteni! Bine ați revenit în voliera mea! Astăzi o să facem un video cu masculii ce-i dețin pentru matca de 2017 din toate rasele. O să le punem puțină mâncare, oricum se apropie masa de seară, ca să putem observa cât mai bine masculii. Imediat să închidem ușa într-un video prezentat ceva mai devreme. Mi s-au amestecat femelele cu masculii, a trebuit să-i separăm din nou. Așa cum vă spuneam, aici avem masculii din rasele ce le dețin, din toate cele 5 rase. Aceasta o să fie matca pentru 2017. Ia uitați, o să încercăm să filmăm cât mai aproape. Avem rostovi, voltați indieni, rândunelele de Saxonia, vedeți? Aceștia sunt masculii pentru matca de 2017. Îmi puteți lăsa comentarii cu ce videouri sau ce vreți să vă povestesc în videourile următoare. Uitați, mai avem aici sus. Ia uitați. În curând, cred eu, în 2-3 săptămâni, o să împerichem porumbeii. Bineînțeles, asta după ce vom administra tratamentele preventive, exact cum vă spuneam și în video în care v-am prezentat femelele. O să facem tratamentele preventive înainte de punerea în pereche pentru toate tratamentele care trebuie, împotriva viermilor intestinali, salmonela, tricomonoză, coccidioză. Astfel nu o să avem niciun fel de problemă dacă vom face aceste tratamente preventive. Vedeți? O să încercăm. Facem. Să filmăm din volieră. Așa. Să deschidem și această poartă. Așa. Aici avem masculii pentru matca de 2017. Sunt la masa de seară. După cum puteți observa, porumbii sunt foarte vioi, sănătoși. Nu avem niciun fel de problemă. Boxele porumbeilor vi le-am mai prezentat în videourile anterioare. Aici avem 20-15 boxe în partea aceasta. Nu ne-au permis țevile să punem fețe de boxă. Țevile îmi trec prin volieră. Sus avem un bazin cu apă. Dar eu zic că este destul de bine așa. Astăzi nu am mai făcut curățenie.
De obicei, de două ori pe săptămână facem curățenie la volieră sau odată, atunci când timpul nu ne permite, dar să revenim la masa masculilor. Și avem voltați indieni, siberieni, rostovi, rândunele de Saxonia și jucători de Uzbekistan. M-am cam încurcat puțin, dar aici la jucătorii de Uzbekistan, ce vreau să vă mai zic, e o rasă foarte frumoasă, care mie îmi este foarte dragă. Vă rog frumos să-mi lăsați în comentarii întrebări, sugestii, dacă ar trebui să mai fac ceva îmbunătățiri la volieră. Orice sfat, părerea mea că este foarte bun. Aici avem adăpătorile care sunt puse pe încălzitori. Am făcut un material și despre aceste încălzitori, cât de necesare sunt ele iarna. Acesta a fost video cu masculii pentru matca de 2017. Am vrut să fac un video în care să apară toți masculii din toate rasele, pentru că în curând o să începem împerecherea și o să-i separăm. Acesta a fost video, eu sper să vă placă. Până data viitoare, eu vă salut și vă doresc toate cele bune!